Peste 50.000 de lei am făcut anul trecut în doar 6 luni, iar cu ocazia noului an, haideți să vedem câți bani putem face în doar 25 de curse. Neața, dragilor, și la mulți ani, este ora 7 dimineața și începem cele 25 de curse cu un mini marțian de 20 de lei și haideți să vedem ce ne așteaptă. Avem și a doua cursă, asta e mini marțian, dar am primit și 3 lei tips, plus că a fost doar 1 kilometru, deci e binevenită. Avem și a treia cursă, care este puțin mai specială, deoarece din totalul de 17 lei Uber nu a oprit decât 80 de bani, adică undeva la 5%. De ce? Pentru că distanța de preluare a fost mai mare, de aproximativ 2 km și intră tariful dinamic. Încheiem a șaptea și ultima cursă din această dimineață, s-au făcut 30 de km, iar eu o să revin mai târziu. A opta cursă și da, este 3 dimineața, mă plictiseam în casă, am zis să vedem dacă merge treaba, am primit 17 lei pe card plus 10 lei tip și mergem mai departe. Avem și cursa cu numărul 9, partea bună este că am primit 20 de lei tips, dar partea proastă e că suntem în nominal și ne întoarcem fără cursă în Constanța. Gata și cursa cu numărul 10, am primit și aici un tip destul de bun și revin mai târziu. Am ajuns la cursa cu numărul 15, băgăm 36 de lei la pușculiță și mai avem doar 10 curse până la final. După o pauză de câteva ore avem și cursa cu numărul 20, finalizăm și ne apropiem cu pași repezi de final. Iar după multe ore și mult chin, finalizăm cursa cu numărul 25 și o să vă las totalul pe ecran.